pizza. Și am intrat. Aceasta este zona de primire a oaspeților și sunt mai multe camere, practic e un etaj întreg de camere de cazare. Ce avem acolo este fix camera noastră și vom merge către ea. Aici, bineînțeles, se mai continuă cu un hall, cu alte camere. Aici este baia, asta e baia noastră proprie personală. E o baie externă, da, pentru că nu este în cameră, dar se închide cu cheie și este doar a noastră. Vom intra și o vom vedea și pe ea. Camera foarte mișto, foarte spațioasă, cu de toate, cu umerașe, cu un birouaș mic, o măsuță mică, patul suficient de mare. Acolo avem un seif, aici avem un mare televizor, suficient de mare și bun, dar bineînțeles posturile sunt numai în italiană aici și totul e subtitrat în italiană. Aici și cu o mică oglindă. Așa, aici avem fereastra care dă într-o curte interioară și dă și într-un mic balconaș frumos amenajat cu centrala pe balcon. Așa au aici în Sicilia, probabil din cauza vremii sau mulțumită vremii care e ok și pe timp de iarnă cred că nu necesită să fie protejată mai mult de atât. Vom merge și în bucătărie. Asta a fost camera noastră. Foarte, foarte ok, foarte ok. Am avut și aer condiționat. Hai să vedem și baia până la alta. La baia e deschisă. Intrăm. Hai să vedem. O baie decentă, cu tot ce-i trebuie. Un dușul destul de înghesuit, ce-i drept. Pot să zic că m-am chinuit un pic la duș când am făcut duș. Asta a fost baia. Și acum să mergem către bucătărie, unde ne așteaptă Oana. Bună dimineața! Buongiorno! Nu, cum e bună dimineața? Buongiorno! Buongiorno, da, sună mai bună ziua așa, da, ok. Bun, bucătăria... E același lucru? Bucătăria frumos amenajată, bine, este un spațiu comun bucătăria, nu e doar pentru noi. Un televizor, aici gunoiul selectiv, aici tot ce ne trebuia dacă aveam nevoie de veselă. Foarte tare acest tablou cu personajele din The Simpsons. Acolo nu știu ce e, ceva, un tablouaș, la fel aici un alt tablouaș. Destul de cochet, destul de bine amenajat. Ceasul care ne spune că acum este 10:30, ceea ce e aproape adevărat și suntem fix la ora check-out-ului. Și hai să mergem un pic și pe terasă. Terasa frumos amenajată, dichisită. Aici un pahar de bere, un pahar de vin, o pizza, un canoli, clasic, clasic. Cam asta a fost cazarea noastră, cazare de 3 nopți, cazare pe care am dat pentru aceste 3 nopți 2 persoane vreo 485 de lei. Deci undeva la 160 de lei pe noapte. Pentru 2 persoane, extraordinar de bun, fix în centrul orașului, aproape de toate punctele de interes. Chiar ok, chiar ceva de calitate. Nu ne-a deranjat absolut nimeni. Ok, poate un pic de zgomot de la vecini, care într-adevăr s-au luptat destul de mult cu dulapurile de aici din bucătărie. Le-au trântit destul de tare, dar în rest foarte, foarte, foarte ok. Mai avem de plătit taxa de turist, care pentru noi doi, pentru cele 3 nopți înseamnă vreo 9 euro și cam aici se încheie călătoria noastră. Până data viitoare vă salutăm cu drag și luați cu călăvie! Salutare, prieteni metaversați! Suntem aici în a 4-a zi, ultima zi. Am promis că revenim cu review-ul, feedback-ul pentru cele două... Hai să brioșică și înghețată. Zine. Am fost super șocați de faptul că erau imense. A fost foarte greu de mâncat.
Foarte mult, cantitativ. Imens în sensul de cantitate de, de cremă, de volum ciocolată. de înghețată și de volum de cremă de ciocolată respectiv. Foarte gustoase, dar foarte mult, așa că vă recomandăm, dacă vă luați vreodată exact în locul ăsta, să luați una pentru 2 persoane, pentru că Corect. pentru că e foarte greu de mâncat, foarte greu de mâncat, Foarte dar mult, foarte bune, extrem de bune. Și preț, calitate-preț, raportul foarte bun. Șocul într-adevăr și pentru mine a fost că în momentul în care am comandat, Oana știa exact că vrea cu pistachio, că e preferata, aroma ei preferată. Eu nu știam exact cu ce vreau, că nu am o aromă în ceea ce privește înghețata, că nu prea îmi place gelato. Și atunci am zis să fie Kinder din ăla, nu știam ce e. Și a fost șocul în momentul în care ea a pus pe limbuță și a văzut că e de fapt, era efectiv Cremă de ciocolată înghețată. Exact. Nu chiar înghețată, era cam... Mă rog, era pusă la rece, era ca atunci când pui Nutella, borcanul de Nutella în frigider, aia era consistența. Și exact asta am avut, un borcan de Kinder. Un borcan de Kinder, cremă de Kinder. Efectiv un borcan era pus într-o brioșă. Eu nu am crezut că o să fie atât de mult, pentru că văzusem prin centru, cât ne-am plimbat, diverse persoane care își cumpăraseră genul ăsta de înghețată în brioșă. Și era brioșă, mă rog, și înghețată era așa, nu știu, puțin, ca un sandwich, așa, pusă cât să poți să mănânci din ea. Dar nouă ne-a pus ceva, eu nu venea să cred, am văzut că a întrebat câte arome vrem, dar mă gândeam, zic, bă frate, eu vreau fistic, am văzut la alte persoane că așa, vreau să simt înghețata. Dacă vrem și topping de ciocolată, dacă vrem și topping de biscuite. Cred că avea 500 de grame chestia aia. Exagere. Mă rog, a ta cred că avea 500 de grame, sincer, crema aia chiar avea 500 de grame. Efectiv un borcan. Înghețata mea de fistic cred că avea vreo 300 de grame, nu știu, efectiv o cutie, cum îți cumperi o cutie de înghețată, asta era în chestia aia. Și am răzbătut să finalizăm împreună pistachio ăla, asta înghețata de pistachio, aseară, și am luat restul, am avut noroc că am luat că a fost de ciocolată, care probabil trebuia să o aruncăm. Da, cu siguranță, că nu puteam să mâncăm. Și fiind foarte aproape, cazarea fiind peste drum, am mers, am băgat-o la frigider, a băgat-o Oana la frigider, a dat frigiderul la minim. La maxim. La maxim, ok, la minim ca temperatură. Da. Ca să păstreze pentru a doua zi. Și acum de dimineață am avut un colațiune format din cafea ciocolată, borcan de ciocolată cu brioșă. Ceea ce zicem că e ok dimineața, că ai timp să arzi pe timpul zilei. Dar în orice caz a fost super mult. Practic, cred că am dat în diabet după treaba asta. În orice caz, super multă. Dar foarte bună și chiar recomandăm gelateria asta. Cum s-a chemat? Mai ții minte cum s-a chemat? Nu mai știu, dar avem. Amiro sau ceva, am filmat în orice caz, am filmat-o pe... În orice caz o să intru și pe TripAdvisor și pe Google Reviews și o să scriu aceste chestii despre ea, pentru că chiar este... Chiar merită să fie apreciat. Chiar nu e pe traseu turistic, nu înțeleg de ce, deși e destul de central, nu prea e lume acolo și ar trebui să fie, sincer, pentru că cele care se află pe bulevardele astea principale, care sunt pietonale, nu știu cât de bune sunt, sincer. Chiar merită apreciere și chiar merită să fie vizitate. Din punctul meu de vedere, dau 2 stele Michelin. N-a fost, hai să spun, eu cum nu sunt un fan, o să dau de gura Oanei. Nu sunt un fan gelaterie, înghețată, geluri și geleuri. Nu. Dar Oana, cred că tu? Tot 2 o să dau. E foarte bună. A fost foarte bună. Dar, nu știu, nu cred că merită chiar 3. Dar chiar a fost foarte bună înghețată, de calitate și... Da, 3-ul păstrăm pentru excepțional. Sau hai să zic, uite, eu aș zice o stea jumate. Hai, nu mai fi hater. Bine, 2 stele. Înghețata este foarte bună, e corectă. E o înghețată super corectă. Și cam asta a fost recenzia. Bun, prețul a fost chiar bun, deci 5 euro am zis. 5 euro chiar... 2,60 a fost... pe bucată, nu? Parcă așa, da. Sau 2,40, nu mai știu. Pe acolo, în fine, pe acolo. Foarte bun prețul pentru cantitate și gust. Acum suntem în momentul ăsta suntem într-un mic parculeț, unde e o stație de autobuz în față și ne pregătim să mergem spre Mondelo Beach, căci azi soarele este pe cer, este de partea noastră, chiar dacă e ultima zi, mai avem timp până la plecare. Și atunci am zis să mergem la plajă. Mondelo Beach e una dintre plajele recomandate de aici, din apropierea Palermo. E un sătuc
și vom merge să vedem, să o descoperim, să vedem exact care e treaba. Ieri am făcut plajă foarte, foarte mișto. Am văzut 2 plaje, într-adevăr, ieri. La una dintre ele spectaculoasă, chiar mișto, și am reușit să fac apa foarte bună, foarte caldă. Azi sper să fie la fel, că soarele e pe cer și sper să nu mai plouă. A plouat, a burnițat mai devreme. E și puțin nor, dar mă rog, o să vedem. Cam în vreo 40 de minute cred că ajungem acolo. Ăla este un 101, nu ne trebuie, ne trebuie 806. Și revenim de acolo cu peisajele. Ai călcat în apă! Ajutor! Bă, da, știi că am zis că o să plouă, dar n-a plouat. Chiar dacă erau norii aia dubioși acolo, dar arătau pe mulți celor în spate ca o furtună chiar. Parcă ar fi înghițit. Unde-mă? I set fire to the rain. Unde era melodia aia de la Ed Sheeran? Ieșesc peștișori, uite. Un banculeț! Un banculeț de peștișori. Gubiți, ăștia-s gubiți. Gubiți din Sicilia. Dacă aveam o plasă acum, băgam o plasă. Hai, câteam pe toți. Certo. Uite cum stau, vezi? Sunt mobilizați. Așteaptă niște frimituri.